Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit! Haideți să vedem ce vor să ne spună cărțile de această dată pentru voi. Sper că sunteți cu toții bine sănătoși și să sperăm că așteptați doar vești bune și nu doar că așteptați doar vești bune, dar și că vor ieși doar vești bune pentru voi. Hai să pun aici așa, să le amestec aici. Hai să vedem. Se lasă destul de mult cărțile așteptate. Probabil că și voi sunteți destul de confuze în legătură cu ceea ce gândiți sau în legătură cu o anumită persoană. Avem deja o carte unde avem inițiala R. Avem inițiala A. Bun. Avem inițiala, deci avem inițiala R, inițiala A, inițiala H, inițiala L, mai avem inițiala M și este posibil chiar să avem inițialele U și Y. Ce vreau eu să vă spun în legătură cu această etalare? În primul rând, avem și inițiala T și J. Bun. Așa cum am spus, ce văd în legătură cu această etalare este faptul că voi ați văzut această persoană la care v-ați gândit în momentul în care ați ales această variantă ca un prinț pe un cal alb. Însă, ce să vezi, acest prinț pe cal alb v-a cam dezamăgit destul de mult. Acum aș putea spune că cumva ca și cum a rămas în viața voastră calul, dar a plecat prințul. Da? N-ar fi nimic exclus aici, că această persoană, așa cum am spus, poate că v-a cumpărat o mașină, poate v-a cumpărat anumite obiecte, au rămas într-adevăr acele obiecte poate la voi până în acest moment, însă persoana parcă a plecat din viața voastră. Bineînțeles că în urma acestei plecări voi ați suferit destul de mult, însă această persoană oarecum vrea să se întoarcă înapoi la voi. Întoarcerea sa nu este o întoarcere întâmplătoare. Este, în primul rând, o întoarcere ca și cum cineva deja a venit și v-a înștiințat într-o oarecare măsură că este posibil ca această persoană să se reîntoarcă înapoi la voi, dar, totodată, această persoană este genul de persoană care manifestă. Este genul de persoană care n-ar fi exclus să fie apelat la anumite ritualuri de dragoste pentru a vă face să vă întoarceți din nou la el sau la ea. Într-adevăr, aici puteți fi persoane care deja aveți copii cu această persoană și cumva este posibil ca să se folosească de acest lucru. Însă, întoarcerea sa nu este una întâmplătoare și să știți că întoarcerea sa va fi una cu discuții. N-ar fi nimic exclus aici, să existe deja, mai ales acolo unde există copii, să existe deja poate un divorț, poate ați făcut pentru custodia copiilor în tribunal sau poate pentru pensia alimentară, ceva de această natură, iar acum această persoană să se simtă destul de constrâns sau constrânsă din acest punct de vedere și chiar să vină cu această știre că își dorește să găsească măcar, dacă nu o împăcare cu voi, dar măcar o relație cât de cât bună între voi, tocmai pentru a nu continua în tribunal ceea ce aveți de rezolvat. Aici un pic de atenție. De ce? Pentru că, așa cum am spus, poate să existe inclusiv o plângere penală sau ceva, o restricție sau ceva de genul și această persoană să vină sau să vă
trimită pe cineva încât să vă spună că îi pare rău și așa mai departe, încât voi să vă retrageți dosarul, plângerea și așa mai departe. Un pic de atenție din acest punct de vedere, pentru că mai apoi să nu regretați că ați retras această plângere și că vă este milă. De ce spun acest lucru? Pentru că această persoană nu este o persoană atât de binevoitoare, nu este o persoană care se schimbă de pe o zi pe alta, nu este o persoană care s-a sustras de la creșterea copiilor, iar acum vine și spune, vai, de mâine sunt cel mai bun tată din lume sau cea mai bună mamă din lume. Da? Deci nu. Un pic de atenție aici pentru voi. Dacă vreți să fiți atenți, nu e obligatoriu, nu vă poate obliga nimeni din acest punct de vedere să faceți într-un fel sau altul, dar este mai bine să fiți un pic precauți sau precaute și să nu mergeți imediat și să dați cu piciorul. N-ar fi nimic exclus că această persoană poate că tocmai acum, pentru ca să vă dea vouă credibilitate, vine cu anumite obiecte la voi sau vine cu anumite daruri sau poate cu o anumită sumă de bani pentru a vă retrage voi, așa cum am zis, plângerea sau dosarul sau ce aveți voi, dar este doar o situație de moment. Nu este o situație pe care să vă puteți baza pe mai departe. De ce? Pentru că mie îmi este foarte clar că această persoană fuge de responsabilitățile pe care le are. Dar ceea ce face pentru binele propriu. Aici văd că, așa cum am spus, au fost foarte multe probleme, foarte multe greutăți. Ați avut inclusiv gânduri negre în legătura cu această persoană, pentru că aici îmi este foarte clar că această persoană a mai avut pe încă cineva, a avut poate o amantă sau un amant și a mizat totul pe a manipula persoanele de lângă el. Adică este genul de persoană care știe cum să manipuleze și ați intrat și voi într-o astfel de situație, doar că la un moment dat ați ieșit. Însă acum avem cumva tendința de a vă reîntoarce la această persoană, nu neapărat din iubire, cât mai degrabă aș spune din milă sau o să spuneți pentru copii. Este bine să nu faceți acest lucru, pentru că acolo unde iubirea s-a terminat, nu mai poate exista loc de împăcare. Așa că noutățile urmează să vină la voi. Persoane care se reîntorc la voi și chiar veți afla destul de multe secrete. O parte dintre voi cred că vă doriți să faceți anumite studii pentru a vedea cum puteți să ieșiți mai ușor din această situație sau poate chiar să ajutați și alte persoane care se află într-o situație asemănătoare cu a voastră. Și ce este bine este că dați dovadă de foarte multă înțelepciune. Aici voi sunteți, indiferent că sunteți femeie sau bărbat, sunteți o persoană foarte, foarte importantă. Când mă refer la foarte, foarte importantă, nu e vorba că neapărat sunteți un judecător sau sunteți prim-ministru sau aveți o anumită funcție de conducere. Da, se poate întâmpla să aveți o anumită funcție de conducere destul de importantă, dar când mă refer la importanța voastră, mă refer că voi sunteți o persoană foarte, foarte importantă pentru persoanele dragi vouă. Dar nu doar atât, ci inclusiv pentru această persoană. De ce? Pentru că abia acum această persoană a înțeles importanța voastră în viața sa. Nu ați fost pur și simplu, n-ați făcut pur și simplu parte din viața acestei persoane, ci ați ajutat foarte, foarte mult această persoană, iar în momentul în care această persoană v-a pierdut, bineînțeles că a pierdut și foarte multe lucruri. Ce vreau să mai spun aici este că avem cifra 7, cifra 5, poate că aceste cifre vă spun
ceva. Dacă într-adevăr aceste cifre, aceste litere pe care eu le-am spus rezonează cu voi, este foarte bine. Dacă nu, nu e niciun fel de problemă. Haideți să vedem ce vor să ne spună și cărțile de tarot în legătură cu situația voastră. Aici, așa cum am spus și puțin mai devreme, sunt foarte, foarte multe secrete. Foarte multe lucruri ascunse. N-ar fi nimic exclus ca această persoană la care voi v-ați gândit să aibă deja o altă relație, o altă familie și cumva să jongleze în acest moment între voi două sau voi doi, pentru că nu știe pe cine să aleagă mai exact. Însă această persoană aș putea să spun că nu se bazează foarte mult pe sentimente, cât se bazează pe faptul că cine îl acceptă sau o acceptă. Este, așa cum am spus, este o persoană destul de manipulatoare și știe cum să facă în așa fel încât să fie primit înapoi. Dar la fel, în momentul în care este primit înapoi, după cum puteți vedea, știe să se distreze, știe să se simtă bine, știe să facă lucrurile în felul său, de unul singur, după cum se poate vedea, nu neapărat că ține cont de familia pe care o are sau pe care zice că vrea să o aibă, pe care și-o dorește. Da? De asta este foarte, foarte bine. Aici comunicarea este destul de multă prin intermediul mesajelor decât față în față. E ca și cum vine și spune, păi știi, de fapt vreau să ne împăcăm, vreau să ne fie bine, dar eu din când în când mai plec în delegație sau eu din când în când trebuie să mă duc în străinătate, să văd mama, să văd tata, să văd sora. Dar cumva în momentul în care voi îi spuneți, păi ok, merg și eu cu tine, spune, păi nu are sens, adică de ce să mai mergi și tu? Da? Ceva de genul. Și atunci vă puteți da seama destul de ușor că această persoană are cu totul și cu totul alte intenții. Pentru că dacă ar fi o persoană atât de responsabilă și o persoană care într-adevăr să vă iubească și să aibă sentimente profunde pentru voi, bineînțeles că v-ar lua și dacă ar fi să meargă la capătul pământului. Dar cum nu are aceste intenții, pentru că se vede foarte clar că deține foarte, foarte multe secrete, minciuni, trădări, înșelări, lucruri destul de negative. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!